Achizițiile publice sunt unul dintre domeniile, dacă nu domeniul în care se cheltuiesc cei mai mulți bani publici. Posibilitatea unui cetățean simplu de a vedea dacă sunt cheltuiți corect și cu cap banii publici este relativ mică. Pactul de Integritate asigură posibilitatea ca mai ales pe achizițiile sensibile, importante, de valori mari, să avem pe cineva din societatea civilă care își asumă să fie atent pe toată perioada desfășurării achiziției publice și pe toată perioada desfășurării contractului plătit din bani publici, că lucrurile se întâmplă cu integritate și fără corupție. I think for strategic procurement, first of all, it requires a different set of skills and know-how and competences. So you need to train people on how to apply it and practice. Secondly, I think it's also important to convince people to move away from a risk aversion approach where you always focus only on the lowest price because that's what everybody understands. That also build trust that also other criteria can work and can work even better, and you can get better value for money. Este nevoie de monitorizarea achizițiilor publice de către societatea civilă, pentru că, după cum știm, acest subiect în România este foarte sensibil. Prin urmare, unul dintre principalele avantaje ale instrumentului Pactului de Integritate este introducerea în procesul de achiziții publice a unui nou actor care este imparțial, independent și care beneficiază și de expertiză în subiectul achizițiilor publice. Integrity pacts are an innovative tool. They basically bring another actor to the space. So usually it's contracting authorities who are trying to do something to improve things, or bidders themselves. But this actually brings the three actors together. So basically what it is that it's an agreement, a commitment on the behalf of the contracting authority and the bidders to do things well, to be transparent, to uphold anti-corruption rules, to deal with conflicts of interest. And the civil society is there as a monitor. They don't just monitor compliance with these, but they also help. Pactul de Integritate este un mecanism inițiat în anii 90 de Transparency International, care își dorește să asigure integritatea și să prevină corupția în achizițiile publice, achizițiile făcute de instituțiile publice. Cum funcționează el? Se bazează pe trei elemente importante: o asumare a respectării tuturor regulilor și a prevenirii corupției și promovării integrității de către toți actorii dintr-o achiziție publică, respectiv instituția publică, operatorii economici care participă la o licitație pentru servicii sau produse pe care instituția publică le achiziționează și ulterior operatorii economici care semnează contractul de achiziție publică cu instituția publică. Această asumare vine împreună cu un acord între instituția publică și operatorii economici și pentru că asumarea, că o să fim cuminți, nu este suficientă. În această relație intervine și un al treilea actor, care este un monitor independent din societatea civilă și care trebuie să se asigure că promisiunea este respectată. Cu acest monitor, atât operatorii economici cât și instituția publică încheie de asemenea un acord, astfel încât toată relația să fie nu doar asumată de toată lumea, ci și formalizată de toată lumea. Integrity pacts are tool that is unique in the sense that it tries to bring very different actors together to look at the one particular project, collaborate, communicate, try to find joint solutions. And I think that's what makes it unique and special. It's not a rocket science, right? It's just a common approach where, and it can be replicated. And I think there can be different models how different countries are using the whole idea, whole concept. But
the expectations of different stakeholders are very different today. So they all expect that money is used smartly, that it is delivered, it's transparent, there is no corruption, but very few people actually know the details and technical details of the process. And I think integrity pacts might be the way, might be the tool that actually help to get slightly under the table of the whole process. Principalele beneficii ale implementării Pactului de Integritate sunt următoarele. În primul rând, facilitează accesul la informații de interes public în timp real, prin prezența organizației societății civile pe tot parcursul procedurii de achiziție publică, de la definirea nevoii până la recepția finală a lucrărilor, serviciilor și așa mai departe. În al doilea rând, asigură firmelor care se hotără să participe la o procedură de licitație un mediu echitabil și corect, tocmai prin prezența unui alt actor independent care vine din afara întregului sistem. În al treilea rând, crește încrederea tuturor actorilor implicați, inclusiv a publicului, în corectitudinea implementării contractului. Și, nu în ultimul rând, diminuează costurile corupției. Succesul implementării acestui mecanism nu înseamnă exclusiv prevenirea și identificarea corupției, ci și monitorizarea bunei implementări a contractului. În contextul românesc, gândiți-vă la investigațiile jurnalistice care au fost realizate în ultimii ani, mai ales în domeniul sănătății, și gândiți-vă ce s-ar fi întâmplat dacă la recepția finală a materialelor ar fi fost prezent un monitor independent, ar fi fost de față o persoană exterioară care să fi văzut că de fapt materialele furnizate nu erau conforme cu ceea ce se află în contract. Transparency International Hungary already conducted 5 integrity pacts before. We started in 2010, and these were of course smaller contracts, not such a big projects like motorway construction, but then we had really good experiences. For example, we had a project with the local government district in Budapest, and they were building playground, and we noticed that since we participated in the project even without doing anything, there was an increased trust from the companies, and there were much more bidders at the end, because usually in Hungary in almost half of the public procurement procedures there's only one bidder, which is a huge problem. But in this case there were almost 10 bidders, and so there was an increased competition, and then at the end the price was like 20% lower what the local government originally predicted or estimated. So they were also very satisfied with this result. So I think that could be one of the most attractive element of public procurement procedure. Of course, we are reviewing the documents, we are giving recommendations how to make the competition wider and so on. But it seems that even the very fact that there is an independent monitor in the procedure, it increases the trust of the companies. And there are many companies in Hungary who wouldn't even consider to participate in public procurement procedures because they think that, oh, already everybody knows who would be the winner and so on. But now it seems that there's an interest if they see some kind of guarantee that the procedure will be fair and transparent. Monitorul este până la urmă persoana cheie. Sigur, este foarte importantă cooperarea pe care ți oferă autoritatea contractantă în tot acest proces. Pactele de integritate sunt despre această persoană care este din afara sistemului, nu vine nici din zona celor care execută aceste lucrări, nici din zona autorităților contractante. Este tocmai o persoană neutră care vine din zona societății civile și poate să garanteze într-o oarecare măsură că ceea ce se întâmplă într-un proces de achiziție este corect, este lipsit de corupție atât cât poate el să descopere și că lucrările sunt predate la timp, în condiții corecte și că plățile de asemenea reflectă
aceste servicii care au fost oferite. Acest rol al monitorului este inclusiv să te ajute și să-ți sugereze sau să fie sigur, să se asigure că tu, ca autoritate contractantă, te gândești la toate posibilitățile și dintre ele o alegi pe cea mai potrivită. I think the monitor is supposed to work in half as a watchdog and in half as a consultant or advisor. So from one hand we need to observe all suspicious activities of contracting authority and contractor. We need to looking for some red flags of all this public procurement process. But on the other hand, we try also to help our partners and to provide them good expertise about how they should realize their public procurement according to the best transparent standards. The obligation to implement the whistleblowing policy arises from the integrity part. Because of this obligation, we implemented and disseminated in our company the whistleblowing policy. I think that this pact is useful not only in public procurement process but in a wider scope because it's a part of ethical policy in a company. As Action Aid, we tend to do empowerment. We tend to not be an external consultancy. We put participation and quality of democracy within our 10-year strategy. This is called Agora. So our intervention tends not to be a monitoring only, because the issue is so complex that you need to improve every day. So the first part is a sort of partner of public administration. For what concerns the facilitation of civic monitoring activities, what we would like to put in place is the creation of a sustainable local community that is able to analyze and critically assess institutions, corporates, bidders, assess in a critical way, autonomously. First, you need to actually build some bridges between public sector and civil society organization, some kind of level of trust. Of course, you need to be reliable, you need to fulfill your promises, you need to be professional, legally, but also technically. But the second thing is also that you should have some broader picture of the story, so that after all you're actually representing the civil society, public. You're asking sometimes common sense questions like why is it here, how to make it, what will be the impact of the thing, and these questions are sometimes lost in translation, and I think that matters. Cred că sunt cu adevărat cei care au lucruri de ascuns și care sunt obișnuiți să facă lucrurile nu într-o piață concurențială, ci mai degrabă într-o piață clientelară. We actually need to send a signal to businesses, to private sector. Don't be afraid and get us involved. I think only those could be afraid who have something to hide, in fact. It's nothing to be afraid of. Our social partner helped us and cooperated with us on every stage of implementation. This cooperation is beneficial and very effective.
The Integrity Pact is a very flexible tool, and that's one of the good things about it. It can be implemented in various different circumstances, various different conditions, and for that reason I think that also the results will be different. It's doubtless that there will be improved transparency, there will be improved trust between the different actors. And going beyond that, we're hoping to see, and we have seen in previous cases, increased cost effectiveness, increased efficiency, and yeah, trust is really the bottom line here.